Hei eu, Catrina din nou! Bine ați venit la un nou episod pe Ascension. Ce îs astea? Mi-a venit înapoi multe chestiuțe aici, ia să vedem. Temu Ascension! Cine mi-a trimis? Ia să vedem. Dragă Catrina, un sponsor generos ți-a trimis această cămașă de pe site-ul nostru. Sperăm că îți stă bine. Am atașat și un catalog Temu. La mulți ani! Genial! Book of Ascension. Teach you how to summon this companion. Oh my god, știu despre ce e vorba. Să am și o cărțulie să nu mă mai stresez. Hai să și răspundem la Temu. Dragă Temu, îmi place foarte mult maioul ăsta de tractorist cu burtă. O să-i fac review live. Mulțumesc de catalog. La mulți ani și ție. Ioi, ce tare. Dar nu? Nu e un maieu și are și burtă. Maieu. Eu așa-l văd din iconiță. Da, bun. Super tare. Hai să-i dăm open la restul chestiilor. Hai să vedem un puțin. Mă adăugat la Friends. Mulțumesc frumos. Hai că îl punem imediat pe noi. Foarte amuzant. De ce I have unread email? Da, gata. S-a dus. Hai să învățăm și ăsta. Vai, ce tare! Și acum am Book of Ascension. Yay! Nu mai trebuie să mă plimb pe la toate cele pe acolo, pe la traineri. Mai mergem o dată aici la auction. Cercăm să mai vindem o dată peții ăștia. Mă, peții. Așa de ieftin te dai peții. Se pare că da. Și ăsta se dă foarte ieftin, nu știu cum s-o dat. Așa de scump data trecută. Na, hai că l-am pus. Blue Pearl, nu știu dacă are rost. Pare că are rost. Bun. Deci ganul ăsta e mai bun decât ce am eu, da? Îl punem pe noi. Și trebuie să ne căutăm, să ne luăm în loc de amărâchile astea de arrows. Trebuie să ne luăm noi General Goods Vendor. Salut! Trebuie să ne luăm de astea aia. Level 23. Mi-ajung astea? Bun. Gata! Da, bun! Hai să probăm ce am primit aici. Odată, dăm jos de pe noi ce avem. Uite ce bine ne arată aici. Așa. Dăm și shoulderii jos ca să vedem exact ce înseamnă cămașa asta. Maieu de tractorist. Dar chiar arată bine. Adică arată bine. No. O păstrăm. Hashtag ne place. No, gata. Mulți ani, fain. Foarte tare. Nu știu ce să fac cu hatchling-ul ăsta. O să-l bag în bancă. Dacă aveți nevoie de el, să-mi scrieți. Că vi-l trimit cu drag. Da, bun. Ce faină carte. Oh, ce tare. Acum nu mai trebuie să mă dă plimb. Îmi place. Place. Bun. Știți la ce nu m-am uitat? Nu m-am uitat dacă cumva sunt ceva peți interesanți pe aici. Și după aia să vedem ce ne-o și face noi. Aici mai avem quest-uri. Câteva. Și după aia putem merge în Ashenvale. Să ne bătem cu ăștia. Urdacii. Ia, hai să vedem. Miscellaneous și pet. Merem de aceea. E când să pot cumpăra, numai că ăștia nu ne interesează. Nu ne trebuie doamna asta. Ăștia să ia, ok. Fluierașe de-astea. Bat, raptor. Ce cat e ăsta? Păi ai bat, boar, cat, spider. Da, bine. În rest, mai am alte prostii de făcut pe aici. Momentan, nu. Bun. Ne teleportăm acasă. Fine pet avem. Fine. Mi-ar fi plăcut să avem fluier pentru albuța noastră. Dacă nu s-a putut. Nu s-a putut. Ia? Mai are cineva? Albuța mea? Da, mă. S-a mai gândit și alt hunter să o ia. Pe albuța mea. Da, bun. Hai să vedem. Merem aici atunci și le facem pe astea. Și între timp avem track humanoids în caz că ceva
Un pic mă bag așa pentru toată lumea. Sper să nu mă dea jos de pe mount, că ne supărăm și ne enervăm. Au, și facem scandal după aia. Ursuleți. Strider pe aici. Vreau să văd ce mai pot să fac pe aici. Clam meat. Aș mai putea pescui dacă chiar mi-aș dori din tot sufletul să fac lucrul ăsta. Ia nu. Eu zic că stăm bine și cu cooking-ul. Așa. Ce-s astea? Sword-ul ăsta nu ne interesează, dar trebuie să aleg unul, așa-i? Nu, sword-ul. Deschidem asta. Back, agility și stamina. Mai am de asta. Fix același. Numai asta e de 23. Asta e de 21 care l-avem. No, bine. Sunteți drăguți. Sunteți simpatici. Ia, ți-l dau ție ăsta. Bine. Mai am un quest aici. Buzzbox. Grizzled Scalp. Opa. Am quest și n-am văzut. Am ceva, se pare că. Escort. Ok. O zis ceva ăsta? O zis nimic. Oh, I'm so tired, pe bune! Că hai, mă, de aici, mă, că trebuie să te duc. Unde trebuie să te duc? Trezirea, mă. Unde trebuie să te duc? Stai că eu cred că trebuie să-i dau una după ceafă. Ai de capul meu, trebuie să-l trezim de fiecare dată când se pune la somn. Dar bine, dar ce cu asta am? Escort? Ce? Ce quest-ul vieții am luat? The sleeper has awakened. Unde vrei și te duc? Towards Ashenvale. No, hai, towards Ashenvale. Nu te mai pune la somn, tântălăule, unde ești? Hai că mergem pe drum. Towards Ashenvale. Mi-am zice unde? Ăsta? Băi, hai da. S-a pus la somn? Nu, ok. Hai, mișcă! Mișcă! Stă mai cetătăzua după curul tău. N-are el nicio treabă. Bine, hai da, hai da. No, dacă punem asta, e mai bine? Nu pare. Bine, hai că punem asta și merem. Așa nu-l pierdem. Că văd că și așa nu mă ajunge de urmă. Ce-i ăsta? Stone of ceva. Shift click to teleport. Purchase from auction house. N-ai dormit, așa nu dormi. Ploaie aici, ploaie. Ursul vieții. Da, pare că încet ne apropiem de ceva, că natura e tot mai verde. Ce? Thank you for helping. Gata, am ajuns? Bine. Mergem înapoi. 5 Moonstalker pelts. Ok, și... Aha, ok. Bun, ce întrebă? Moonstalker pelts. Cred că îs ceva pantere. Ia câtă. Iai, mă, cum sună, mă. Ce aud? Deci că dita mai e un copăcioi pe lângă mine, dar nu este. Ciudat. Dă-mă graul, mă. Crudata. De petulică. Bun, și mai trebuie încă un ursuleț de ăsta drăguț și simpatic. Vai, ce urăsc. Oare Ascension-ul? Dați așa. Are add-ons. Are add-on-ul ăla pentru gun. Nici nu știu cum îi zice. Silencer era parcă sau ceva. AI voiceover. Place high quality AI generated voice for NPC. Quest and gossip text. Deci nu au ăla. Se pare că... Da, bye. Unde mi-s panterele? Uite aici. Nu știu dacă e cazul. E ceva pantaloni? Nu, astea mi-s panterele. De care... Uite ăsta. Asta e un pic mai mare sau ceva. Trebuie să dau încetare că mă disperă. O dau și vă un pic mai încet că altfel cred că o să nebunim toți aici. Ce este acolo? Ăla l-am văzut? Ăla l-am cules? Am impresia că nu l-am văzut, nu l-am cules până acum. Un bow. E mai bun ca meu? Nu. Mi-aș fi dorit să fie. Iar am auzit copac de ăla lângă mine. Mă urmărești un copac de ăla cumva? Nu, dar unde mi-s panterele? Where are my panthers at? Iar aud un copac de ăla. Serios zici că mă urmărește? What? Ce se întâmplă? E și invizibil pe lângă toate cele. Pe toate le iau. Nu, am făcut 3-24. Asta numai băutură. Am ceva de învățat.
Nu mai trebuie să învăț, uite, beast lore. Nice. Asta nu-l învățăm. Scorpion Sting nu ne interesează. Immolation, Mongo Spide, Track, Undead. Ia iară laud pe ăla. Păi, unde ești? Ce ciudat! Raptor Strike. Track Hidden. Putem să învățăm și Track Hidden și Freezing Trap. Beast lore acolo. Track Hidden Acilia și Freezing Trap pe pe undeva. Na, bun. Mai trebuie numai pe aici niște pantere de alea, dar nu le găsesc. Dar ce se întâmplă? Da, n-am track beasts. Nu. Opa. Nu. Uite, aici este unul. Uite-l. Nu, de ce nu mi-ai dat? Nu, bun. Acum dacă îi mai trebuie ceva de mâncare, nici nu știu ce să-i dau. Ce trudă, mă! Că mă și sperie zgomotul ăla de copac. Na, bun. Acum, mai găsim panteruțe de-astea. O nu mai găsim. Aici nu mai sunt pantere de fel. Merem pe aici. Aici ăsta l-am luat? Nu țin minte să-l fi luat. Laura lui tanti. E pentru Dudu. Mă punem deoparte și ăsta. Ok. Da, da, da. Uite aici ăsta. Foarte bine. Așa, și ne mai trebuie două. Hai că tot am găsit. Ăsta putem să-l facem. Că era ceva escort, parcă. E domnul aici. Da, îi, săracul. Data trecută l-am lăsat așa. S-a dus singur. Uite, panteruță. Bun. Și ar mai fi una. Da, suntem bine deocamdată. N-ai că vin și la tine, zi. Ce quest-ul vieții ai pe aici? Că mă urmărește ceva copac de ăsta. Unde ți-ai lăsat sculele, domnul? Poți să-i grăbești un pic, te rog. Mysterious fossil. Pă bune. Tu și cu fosilele tale. Ești bine? Nothing up here. Pă bune. Serios acum? De jos n-ai putut să vezi treaba asta. Nici acolo noi. Ioi. Copacul vieții, mă, dar de ce? Deci să te plimbă după mine. Helen? Cine e Helen? No, știi ce? Până nu știu ce faci tu aici, eu o lutez aici, nu știu ce e ăsta. Trincă cu 2 strength. Am lutat. Mișcă-te, mă! Dă-te încoace a veni. Da. Musa ar trebui să te resetești, să te duci acolo. Ce n-ai văzut mai devreme? Și Musa acum trebuie să investighezi. Când eu omoară lumea pe aici? Exact! Ce cu deficitul ăsta de atenție la tine? Ia, pe lui cred că l-a omorât. Și am stă după a meu. Dar ești sigur că îți funcționează quest-ul? Dacă stai după a meu. Ăsta e al meu, să știi. Cred că nu și-o dat seama că are fail. De asta am impresia. Ăsta e al meu, fată. Dacă ai fail, să știi că îmi pare rău de pe acum. Cum umblă după a meu. Nu, poate dacă îl salvează pe a meu, o să își salveze și ea quest-ul. Ce să zic? Deși mă îndoiesc că nu suntem în party, a ei au murit. Mai este și aici unul mort. Holly! Viață. No, check with Holly. Hai să mergem să ne mai căutăm o panteră. Uite aici ai. Uai, ce fain. Are vulpița. Mi-a dat quest item. Termină, mă, copac. Ce te plimbi după mine, mă? Pentru că am tăiat copaci, oare? Oare e supărat? Dar noi am tăiat numai pe aia care era un pic... care mi s-a spus să-i tai. Știi? Am crezut că ai ceva înțelegere cu cineva ca să tăiem copacii aia care nu-s buni. Nu? Am primit ceva mamără de bag iară. Ce e asta? Trinketul? Hide. E aici, bag with you, 8 slot. Cui trebuie, mă? Bun. L-am făcut? Da, și mai am unul aici. Hai să mergem și la ăla și după aia mergem acasă. Este ceva sclipicios acolo. Old ship wheel. Ce? The sleeper has awakened. Escort towards Ashenwell. Așa mi-a expirat hornul. Bine. Dă-mi pace. Cu el trebuie să mă duc în continuare până în Ashenwell, probabil. Dar, nu.
Bine, mă. Bine, mă. Hai să vedem... Ce rotă avem aici? Ce e asta? Shield? În rest, ce mai este pe aici? Acolo este un quest. Ce, bă? Stai să vă dau să auziți și voi. Să auziți și voi ce se plimbă după mine. Că e ceva de necrezut. Merem încet la quest. Am o elită aici. Hai de capul meu cum dă arma asta. Elita asta are și bodyguards. Din câte văd. Ia. Ați auzit pe fundal? Copacul. Am lui de copac. Ia. Și nu-i nimeni. O întrebat cineva aici, Gildă de Români, și i-am scris să mă anunț dacă găsești una. No, păi să mă anunțe, că și eu vreau să știu. Dar cum ajung eu la quest-ul ăla, Doamne? Tot mă învârt tot rot aici. Pare că pe nicării nu este drum. Pe bune aici, în partea asta? Nu, am trecut de aici. Ba, poate. Ha? Ziceam să mă duc până apă. Ia, nu, să nu mori. Ok. Mi s-a dezactivat PvP-ul sau... Oh! Ai quest de dungeon asta? Da, mă. Oh, truda lui. The dungeon. No, ne teleportăm înapoi acasă. Și dăm complete la quest-urile alea. Așa. Hello! Unde mă trimiți? Take the mysterious fossil to Chief Archaeologist in Darnassus. Hai că-l iau, că o să mai mergem și pe acolo. Merem dăm complete și la ăsta, la alt. Sper că nu se mai plimbă copacul acela după mine. Ok. Mai ai alt quest? Ce ai? Find in Darkshore and give him the enchanted nu știu ce. Oh, nu. Hei, ce ursulețul ăsta aici? What are you doing, ursuleț? Acum putem să dăm abandon la quest-ul ăsta din dungeon. Nu știu cum, de nu m-am uitat. Sau puteam să-l las în caz că făceam dungeon-ul ăla, să-l am. Să vindem prostii. Shield-ul ăsta, bag-ul ăsta, sword, pantaloni, ruined letter scraps. Hopa, ruined letter scraps nu. Cer scuze, nu vrem să-l vând. Dar eu am trinchete. Cu ce? Cu haste și... Poate ar fi cazul să mai schimb și eu de trinchete. Bag de 8 nu ne trebuie. Strider meat, să zicem că ne trebuie. Și deschidem și ăsta, că sigur primim o prostie, da. Da, nu știu, King's Blood, nici nu cred că are rost să o mai ținem la noi. Nu mai ocupăm spațiu aiurea. Ce îi ăsta? Bancă! Ei, stai! Stai că am de pus chestii aici, în bancă. Ăsta, că astea și nu le folosesc am oricum. Să nu pleci. Nu știu că poți să cari banca după tine. Ei, stai că putem să... Unde mi-s bag-urile? Îl adopt? Că-l punem aici, asta adopt. Și mai putem să ne luăm și ăla de 6. Dă-mi-l înapoi și ăla de 6, doamna. Așa. Stai să nu pleci. Așa. Și mai punem niște prostii pe aici. Ce nu folosim? Ia că nici nu am așa de multe. Pe cât am crezut că am... Na, ăsta... Bine, fi. O dispărut? Nu. Ok, bine, gata. Stai că dacă tot ești aici, mi-am mai făcut un light letter de ăsta și pun acolo. Bun. Minunat, deci nu știu ce să face cu astea. Na. Sau... Ce fac cu Strider Meat? Dar nici nu mai trebuie nici Strider Meat. Doresc cu gri alea. No, gata. Waka. Ia, mă apare cu... Parcă nu era cu gri. Mă apare cu gri și dacă pun mouse-ul cu roșu. Da, bun. Merem în Ashen Vale. Bun, am pornit. Ia, acum e roșu. Care-i faza? Eu nu pricep. Oare... Să mă bag în dungeon, în drum încolo, în drum înspre încolo. Deci nu scap de copacul ăla. Ori îi bag, ori băgat-i sunet de ăsta. Că doar sunetul ăsta nu a fost aici pentru toată lumea.
truda lor. Aș fi putut să fac din nou quest-ul ăla cu ursul, dar nu mă mai stresez. No, de-am înainte trebuie să fim direct cu ochii pe minimap. Că aici intrăm în Warzone. Ia să vedem. Mai avem un level până la 25, deci nu ne stresăm cu astea. Deși nu-mi place, nu, așa nu-mi place. Ce pana mea, mă, copacule, oprești, ce e curios dacă se mai plimbă după mine și în Ashen Vale. Bă, ceva dummy. Bar n-am ce-ar putea fi aici. Probabil ceva cu asta tăi. Doamne ferește. Copacul vieții. Ăsta zboară sau zboară? Zboară. Nu, în sensul că e pe mount sau zboară de la un fly la altul. Dar nu era pe mount. Și mi-a părea mie, uite ce fain e ăsta. Ia hai să te văd. Frumosule. Da, nu ești tameable, așa-i? Unde scrie? Tamed abilities. Diet. Nu scrie dacă e tameable sau nu. Cum? De ce? Nu, eu știu. Trebuie să fim foarte atenți aici. Foarte atenți. Că pe aici se plimbă hordaci. Uite, aici este ceva. Ceva carte. În bibliotecă. Offhand. Stamina și spirit. Cine este aici? Așa seamănă cu un player. Nu seamănă cu un... Oh, ceva mage. Am primit. Că am vorbit cu ea, am primit săraca. Nimeni nu stă la povești cu ea și dacă stai la povești cu ea îți dă... Ce? Once I had the sex twice. You lying. Nu cred. Mereu mai departe. Trebuie să ne uităm după sclipiciozități pe aici. Uite, vezi lup de albi. Foarte faini. Ei îmi plac. Lupișori. Da, parcă tot mai mult îmi place Pantera. Aici în casa asta sigur trebuie să fie ceva item. Simt în adâncul sufletului meu. Uite, am găsit. Era lângă casă, dar am știut eu că trebuie să fie ceva. Hunter! E să-l învățăm. Ce e ăsta? The first time you apply Hunter's Mark to a target above 75% health, your next ranged ability on the target will critical hit and restore 15% base mana. Nice! This is very nice. O să-l pun în locul ăsta, dar mai așteptăm un level și îl punem în locul ăsta. I like it. No, cum îl pun aici așa. Very nice. Hai, intrăm și în casă să ne uităm pe aici. Cineva, ceva? Gagica, tu, ceva? Cineva? Nu. Ok. Ar trebui să-l învățăm pe Pat Prowl. Adică nu să-l învățăm, să-l activăm. Ar trebui să-l punem când activezi ăsta să se activeze și Prowl. Ha? Homebound Portal. Ce quest-uri mi-ați dat? Facem. Până mea că nu pot să dau volumul cum aș vrea eu pe aici, că trebuie să am grijă la sunet. Da, păi atât, mi l-o dat în prima, nu știi, zice, mă mai stresez și mai omor de ăștia. Dacă mi-o dat în prima ce avem nevoie și mai trebuie să omorăm, că nu știu ce căcăcei pe aici. Hai să mergem și acolo. Aici mai vezi ceva? Nu văd nimic sclipicios, deci nu prezentați niciun interes în continuare. Aici trebuie cineva să... Da. Dar ce am de făcut? Ceva părda cuiva, trebuie să fac ceva. Și sordaci, mă. Trebuie să culeg aici astea. Iac. Nu astea trebuie să le culeg. Ba. Zice că e părul cuiva. Dezgustător! Este ceva sclipicios pe aici. Ce se poate la uite aici? Aha! Ce îi? Sword? Nu, mai trebuie să luăm 2 saci de aia de păr. Uite așa aici este ceva, nu știu ce. Wand. Cu 2 intelect. Uite aici încă un sac. Ăsta îi druid. Dudu. Da, nu o să stresează el să arate că e de la alianță. Dudu neutru. Dudu al nostru neutru o da loga. Uite ce fain ies lupișorii. No, mai găsim un sac de cela de păr. Să-l luăm. Uite aici, bun. Numai bine. Da, gata. Am făcut ambele quest-uri. Putem să mergem mai departe. Quest-urile astea știu că există. Atâta știu să vă spun. Deci în partea asta nu știi ce este. Pa, ăștia. Deși cred că și ăștia au ceva. Trebuie să aibă ceva. Uite, măcar unul. Ia că după ce dăm quest-ul ăsta, ne facem macro-ul ăla pentru Pat și pentru Prowl.
Uite-l. Doar că zbura. Un hordăcel, un voinicel. Altul. Care zboară, probabil. Da. Dar nu mai te zburați, mă. Haideți și pe jos. Ce are? Ce are dacă vă plimbați un pic pe jos? Vine aici, că s-a apărată de alianță. Ia să vedem. Nu. Așa. Invisibility? Să vedem. Ai. Bun. E ok. Și după aia putem ieși noi din invisibility dacă nu ne place. Dar e bine că l-avem. Să nu ne dea de gol pe tulicu. Ce quest mi-ai dat iară? Ok, hai să mergem la asta. Și zona asta era... Și în WoW al nostru. Salut! Atât a fost. Atât. Hai să mergem cătăcăș. Dacă ne întâlnim cu cineva pe drum, nu știu cum să ziceam, am ce-am făcut. Ne-o căpătăm. Nu mai știu pe unde am venit. M-aș duce pe drum dacă aș putea. Hai că ieșim la drum imediat. Ia, asta e statuie îngropată. Foarte interesant. Ce am primit? You are entering ce? N-am înțeles, dar... No. E bine, nu mă supăr. Hello, gagica. Hai că îmi trebuie toate quest-urile astea de la voi. Ce quest-uri mai aveți pe aici? Diligent. Doamna asta are aici niște pets faini. Ți-am adus un quest. Ne facem inoci. Make this my home. Ce trud îmi dai? Nu-mi da, mă. Cred că au vrut să vândă oarice. Și-au pus pe mine item-ul. Sau să-l țăpe jos. Nu trebuie la nimeni, nu trebuie la nimeni. Ăsta nu ne trebuie. Ăsta trebuie să fac cu el. No. Sword nu ne trebuie. Wand nici așa. Și astea ce site-ul. Mai avem de dat un complet aici și după mergem să facem quest-uri din zona asta. Săracu. Stă tata cu fiica asta care e becheagă. Thank you, Catrinuș. Cu drag, cu plăcere. Nu plângeam o aici. Nu plânge că mă simt inconfortabil. Der. Nu știu ce să fac. No, aici am murit eu. Aici am murit cu celălalt. Faci și pe mine să plâng. Da, bun. Ar trebui să mergem până aici. Da. Avem quest-uri prin dungeon. Habar n-am. Dar hai începem de aici. Stau să mă întreb dacă sunt ceva vânzători pe aici de chestii. Tools, supplies. Doamna, în afară de prostii, parfum. Tu știi ce caut? Rețete de cooking. Pentru prostii ce sunt pe aici. Cărnuri de pe aici, dacă sunt. Aici nimic. Acolo nu. Aici nu. Pe aici nu știu ce este. Leatherworking. Nu știu nimic. Tu? Vinzi ceva măcar. Vinzi ceva bun măcar. Nimic. Dispar din viața mea. Dacă nu vinzi nimic bun. Tu? Nici tu. Ok. Doamna? Ceva rețete de ceva ai? Chanting? Jewel crafting? Ia să intrăm un pic sub apă să vedem pe aici. Nu sclipești nimic. Se pare că nu. Doamnele de aici, voi aveți ceva? Domnul? Ceva rețete? Nu. Doamna? Ceva rețete? Nu. Tu... E bun, dar prea mare pentru mine. Bun, hai să mergem acolo pe partea asta la altă. Dăm complet la quest-ul ăsta și am putea să mergem până acolo să facem quest-ul ăla. Da, ne întâlnim cu vreun player. Ca prima noastră experiență. PvP Combatant. Dar avem și aici quest. Da, aici de ce să nu mergem? Că doar și pe aici vin hordaci și fac quest. Aveți ceva licăritor pe aici? Nu aveți. Sclipiciozități? No. Nimă și-o da heal. Bă, da, ăștia săpănoci, mă. Cineva totuși a fost pe aici, că pe aici mai trebuia să fie ceva mobi. De acolo un schelet. Nu-s proaspăt morți ăștia. Că văd că au și dispărut. Dar a fost cineva acum, nu știu dacă a fost friend or foe. Prieten sau inamic. Aha. Dar nu are PvP-ul activat. Ok. Deci e un fel de friend. Fără să fie friend. Un fel de prieten sub acoperire. Hai să facem quest-ul ăsta. Unde e quest? Opa.
Opa! Hai să ne batem cu ăsta. Warrior. Așa. Ah! Nu! Ce ai făcut la pet? No! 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 M-a omorât. Sper că măcar dat fail la quest. Nu, glumesc. Nu-mi doresc așa ceva. Niciodată. Nimănui să primească fail. No. Uite, aici este ceva bine de știut. A fost un pic mai mare ca mine, dar nici eu nu mă știu la PvP. No? Uite-l. Pleacă. Nu, vrea să stea să mă campeze pe bună. N-ai șanse, stai să vedem. Are 60%. Cred că ar vrea el să stea să mă campeze, doar că nu prea a plecat. Dar aici am eu ceva quest cu ăla. Opa. Vin 2 hordaci. Ai plin, mă. Mi-a omorât aici ăsta. Quest-ul. No, păi pot să mai vin și altă dată acum. Aia e. Dar sunt mari hordacii, mă, pentru zona asta. Foarte mari. 28, 27, 28. Cred că știu ei de ce vin așa mari pe aici. Aici nu este item. Am venit deja până aici. A dispărut ăla. Rămânem aici. Și dacă cumva apare... Că n-ar trebui să-i trebuiască mult. Uite, apar ăștia. Nu se poate. Uite, același. Nu-i 33. God damn it. Pleci. Așa că pleci. Nu, face quest-ul. God damn it. Trebuie să plec. Nu de alta, dar stăteam în drum. Că vine încoace. Mai vine? Hai că o luăm în direcția asta. Nu, ce-i păță, oi păță. No, gata. Aștept să plece. Au plecat? Au plecat. Dispare odată de pe minimap-ul meu. Da, pot să plec. Hai că de atunci sigur mi-au apărut și mie mobul numai să nu fiu omorât cineva. No. Sai de capul meu. Terminați-mă cu heal-ul vieții. Uite-mă ce-mi fac ăștia. Murioi, dar mă lăsați în pace dacă fug. Bine. Dar măcar mi-am făcut quest-ul. Hai să mâncăm și bem și mergem mai departe. Momentan nu văd pe nimeni prin preajmă care mi-ar putea da bătăi de cap. Cool, show must go on. Asta am făcut quest-ul și acum mergem mai departe. Da, mi-a ajuns PvP-ul pe astăzi, a fost ok, m-am bătut, bătut, că n-am bătut pe nimeni astăzi la PvP. Da, de la 25 încolo putem intra în niște battleground-uri și facem treabă bună. Dar văd că lumea în general, deci din câți hordăcei au fost pe aici, numai 2 au fost cu level mai mare, în rest toți au PvP-ul dezactivat. E tristuț. Că nu ne mai știm bate. Da, unde trebuie să dau complete? Aici, ni? Să și luăm quest-ul ăsta și dăm complete la quest-ul ăsta. Terminați, mă. Gargling. Da, serios acum. E ambush acum, să știu. Că n-am știu că e ambush. Să nu mor, Pet. Nu. Haideți acum, truda voastră. Mă omorâți. Dudu, nu-mi dai un revive, te rog. Bine, nu-mi dați revive. Dacă iară mor. Că n-am șanse, că moare petul. Dacă moare petul, ce... Deci cât am murit aici... Asta e elită. Bine. Ia. Și mâncă ceva. Eu mai am altă mâncare. Nu. Da, pentru pet. Nu. Mori odată. Așa. Finally. Ok. Nu pot să lutez nimic. Am omorât elita numai să omor. Bine. Ce să zic? Hai să mai omorâm morloși de ăștia, că se pare că... Nu. I'm not doing that again. Vino că putem să omorâm și de ăștia, liniștiți. Sau nu? Nu! Așa. Așa, 12. Am omorât 12. Am făcut quest-ul. Nu mă mai interesează nimic în lumea asta. Vreau să plec, să nu mă mai întâlnesc cu niciun... Ar trebui să mă duc să... Opa. A murit iară? Cred că a murit iară ăla.
No, hai că nu. Nu. Nu, am zis că nu. Nu. Hai. Vino, Pat. Lasă-i în pace. Uite, Pat, uite că-ți dau altceva de lucru. Vino și atacă lupișorul ăsta. Na, bun, hai să mânci o flecă de-asta de lup. Vrei? Polearm. 3 strength, 2 stamina. E alt lupișor. Omorâm am câțiva așa pe drum. Numai să vedem dacă din greșeală și din noroc am primit fluierașul. Nu, deocamdată. Aia e, ce să zic. Văd în spatele meu un hordac care cred că zboară. Salut! Uite, ce level ești? 25. Pentru toate... Au! Mage! L-am omorât. Pentru toate murăturile. Nu chiar murături, dar nu. Înțelegeți voi. Ia-i de resurrect. De resurrect. Serios? No? S-a blocat? Cries on your shoulder. Dar pe poți să râzi, no, după ce te-am omorât. Eu ce să zic? No. M-am răzbunat. Asta e. Offhand. Shield. Nu ne trebuie. Ce văd aici? Și ăsta zboră pe deasupra mea. Sau îi văd până în alte layere, ha? Degeaba s-o supăra pe mine că eu am fost level 24. El a fost level 25. Should I feel bad about it? Cause I don't. Apar așa, ia. Nu știu de unde tot apar playerii ăștia. Că odată nu-s. Nu știu dacă se aplică layering-ul și aici, dar cel mai probabil. Cum încerc să-mi justific un pic, îmi pare rău, dar nu știu, ar trebui. Îmi pare rău că a murit, no. Dar, până la urmă, a fost cu un level mai mare ca mine și în al doilea rând și-a activat PvP-ul, deci a vrut să bată sau și-a asumat că o să ne batem pe aici. Opa, asta e elită. Parcă totuși m-aș bate cu elite dacă se poate. Uite, hordăcel. Alți hordăcei. 9. 10. Oh, clar. Ha! Am văzut-o cumva pe tipa aia care i-a dat resurrect la celălalt Nu, n-am văzut. O chema pe cineva din ghildă să mă... Că era acolo când m-a bătut ăsta. Pe bune. Chiar o chemat pe cineva pentru mine sau oare o chemat să meargă? Serios? Că era și ăla mai încolo. Poate a fost coincidență. Poate mergeau în dungeon. Sigur a fost coincidență. Că n-avea cum să cheme pentru mine. Eu sunt un amărât de Hunter de 24. Ok. Nu-i nimeni pe aici. Pe bune acum. Vino și mă omoră, da sigur. Pe mine mă cotă, Ai, acum pe bune stai să mă campezi pe mine. Sper că nu. All good. Pot să plec. Dacă îl mai prind pe magul. Îl bat. Dă ciudă. Uite-l. Fix pe ce trece. Sigur mă aude. Sigur mă aude. Să nu spui că pe mine mă caută. Pe bune mă caută pe mine, nu cred. Imposibil să mă caute pe mine. Refuz să cred așa ceva. Hordăcelul voinicel. Merem paci pe lângă apă. Bun. Am un pic de lag. Oare? De la ce? Am făcut 25. Că există și alte locuri pe unde poți să faci quest-ul. Dar nu cred că o stat el după mine. Au fost coincidențe că s-o plimba pe acolo aiurea. Și degeaba. Că nu făcea nimic. Tind să cred asta. Tind să cred. Că nu-i lumea atât de fixistă încât să stea după curul unui Hunter level 24. Atunci, 25 acum. Na bun, am terminat și cu quest-ul ăsta. Le putem duce aici. Și după aia merem cătăcăș. Hello? Trul la bănuieli. Cât îl privește pe rogul ăsta. Na bun. Păi, trebuie să fim foarte atenți. Că merem să dăm complete aici. Deci, ceva se întâmplă că nu-i văd numai când îți lângă mine. Pe unii. Are lag hard. Sau ne plimbăm dintr-un layer în altul. Sau ceva. No. Așa că nu te omoră nimeni. No, gata. Hidden compartment, ok. Fă ceva cu ea. Faci ceva cu ea. It's locked. No. Ce supărat-i. Catrinuș, once again. Ok. Unde să-l duc? Truda ta. Poți merge singur până acolo.
Ia, hordaci. Interesant că totuși e level foarte mare ăla. Deci avea peste 35. Dar nu m-au văzut când a trecut pe lângă mine sau nu a fost atent sau ceva a fost cu el. Că doar ăsta de hidden e prea slab ca să mă ascundă de player de level foarte mare. Sclipește ceva. Văd ceva care sclipește. Fai, ce e aici? M-a dormit. Dă-i pe tulică. Ia cum să plimbă ăștia. Am de omorât pe cineva aici. Pe doamna asta. Hai să-l iau ăsta întâi. Ăsta e foarte bun pentru... Du-te tu, petul. Dă heal la petul, ce la tu? Ok. Na, bun. Am omorât aici pe toată lumea. Cool. Deci, hai să vedem ce polearmă am luat. Uite, am mâncare. Dintr-o dată. Odată ăsta... Nu-i cel mai pentru mine, dar nu... Apropo! Ăsta mă interesează. O să-l pun acolo. Așa, l-am pus. Ăsta. Agility, stamina, attack power by 7. Nu știu ce să zic. Pierd. Ăsta e bun. Gata. Bun, mergem mai departe așa. Opa! Ok. Au rămas în spatele meu ordăcei. Da, ea merg în dungeon. It's cool. It's cool. Paladin. De nu știu ce level. Bun, deci de-aia au venit. Suntem în regulă. Am avut dreptate. Ca întotdeauna. Era și culmea. Să stea să mă campeze pe mine degeaba. Dar nu înțeleg de ce au venit până aici. Că doar suntem în Ascension. Aici pot să intri direct în dungeon. Toate le primesc. Toate. Alt polearm cu 11 agility. Hai să vedem de curiozitate. Damage. Melee. Mai puțin. Mai bine așa. Bun, acum ne putem teleporta cătăcăș. Până atunci răspundem și la un mesaj aici. Bun. Am multe quest-uri făcute. Și nu numai atât. Trebuie să-ți aduc aminte că atât am făcut. Știu că am cărțulie, dar nu mă uit. Na bine. Ia ce motorișcă are ăsta. Foarte faină. Foarte faină. Na, fii atent. Gagica. Și ți-am făcut quest-ul. Mai am de dat complet pe aici, nu? Bine. Hai să mergem să vinem ce prostile astea de aici. Am umplut bagajele de nimicuri. Bun, hai să vedem dacă ai și de mâncare ceva. Ce m-ar interesa pe mine? Fructe? Nu trebuie fructe, mie îmi trebuie cărniță. Hai să ne luăm ceva pește atunci, dacă nu au altceva. Să ne dea ăștia. De ăștia. Bun. Ok, și acum am putea să mergem să facem și alte quest-uri. Asta, de exemplu, nu știu ce îi. Am impresia că trebuie să mă bag în ceva. Hai să mergem. Între timp, stai așa. Câte glonțe am destule. Hai că le-ai schimbat când se gata astea. Nu știu pe unde e intrarea, dar probabil asta e peștera și pe aici se intră până acolo. Miramaș. Hei, lupișor, fii atent. Ai un fluier, te rog. N-ai. Bine. Ar fi fost frumos să mă și repar, da. Cine vede atâtea totuși? Că eu una nu. Ia să vedem ce e pe aici. Lupișori. Ce n-ataci, mă, pe tulică? Că e pe passive. Deci când dai follow, follow, atâta că mere acolo, mere în direcția aia, dar nu se pune automat pe passive. Adică atâta că nu m-a mai atacat. Follow. Dar iară se apucă și atacă. Oricum mai fac rost de un pic de light letter, că oricum trebuiește. Dar nu știu dacă pe partea asta trebuie să mă duc, cred pe cealaltă parte. Totuși, interesant quest-ul ăsta. Cine e ăsta și ce face aici? Ia că sunt mai mulți. Ia că petul nu trigăruiește atac. Deși eu trigăruit în trecut. Ce naiba, nu? Ce-am luat? Leatherworking. Wow! Eu... Unde ești, pet? Unde ești, pet? Pet! Deci mi-a dispărut iară petul. Unde ai fost? Ți-ai băgat în copac? Deci, nu. Poți să te bazezi pe peții ăștia extraordinar. Câteodată sunt ca și cei mai buni prieteni ai tăi de care să te scapi cât de curând. Așa speții ăștia. Când ai mai mare nevoie de ei, atunci sunt acolo lângă tine și în același timp nu-s. Sunt mister. Ori încoace quest-ul? Nu-mi dau seama dacă mă duc bine.
Eu nu țin minte cu asta ăsta de fel. Oare nu l-am făcut? Expertise rating. 3 agility, nu ne trebuie. Nu ne interesează, nu mulțumim. Cred că e ok. Opa. Cred că am ajuns. Aha. Acum, întrebarea e ce e acolo, că nu-mi dau seama la ce mă uit. Sunt prea multe chestii pe ecran. E un nene cu sucubusul lui. Așa-i? Așa este. Du-te. Gata. Atât a fost. Nenea cu sucubusul lui. Bun. Un item aici. Warlock. Super. Un item aici. Neck cu intellect. Your damage over time effects have a chance to increase your haste rating by 11. But reduce movement speed by 10. Nici nu știu dacă ar fi bun ăsta. Aici trebuie și mă duc. Trebuie și mă duc rată. Pe aici n-am cum să ies așa. De ești pe aici pe unde am venit. Tot cu ochii la minimapus. Sunt un pic stresată, dar îmi place. Pot să zic că îmi place. Înainte să mă apuc să înregistrez episodul ăsta, mi-a apărut o tipă care o cheamă Cat, pe care ei ai o încurcă cu mine. Nici e aici. Și tipa asta face tot așa gameplay. Trinket! No, ăsta ne trebuie. Perfect. Și ăsta îl punem în loghe. Ăsta îl punem în loghe. Ăsta. Așa. I-am înțeles? Perfect. Și tipa asta face gameplay-uri, dar pentru copii. Și are, mi se pare că 11 milioane de urmăritori. Și se joacă Roblox. Și tot face chestii și găsește momente în gameplay-ul ei când zice no, că dacă nu dați acum subscribe, nu mă duc mai departe, hai că dați acum subscribe și mergem mai departe. Sau sar aici dacă dați like la video și e așa enervant dacă mă auziți pe mine spunând lucrurile astea, dar ea e foarte drăguță, parcă e așa natural. Serios, acum mi l-ai luat pe nenea ăsta, nu mai pot să-i dau quest-ul. Ți-ai terminat odată povestea, să-ți dau și eu quest-ul. Bine mă, hai odată, aleluia! Așa, cine trebuie de aici? O nimica toată. Bun, accept și quest-ul ăsta. Ce trudă ai aici? Protect Fero. Oh, pe bune! Am escort! Truda ta. Dacă mă întâlnesc cu un ordag până acolo, mi-o capăt. Știi ce zic? Domnul Fero. Ori de ce voi nicei să nu veniți pe aici, vă rog. Domnul Fero, vii, te rog, un pic mai repede. Aș aprecia. Eu mă duc un pic mai în față să văd ce e aici, bine? Tu hai numai, te rog, cât de repede poți. Grăbește-te un pic. Hai că am emoții. Dacă nu, iar trebuie să stau după curul tău, dacă mă omoară careva, înțelegi? No. Se pare că nu înțelegi, că tot așa zici că merem, ne plimbăm, ne facem plimbare de seară. Când de fapt nu. Hai, te rog. Mai avem mult? Mai avem, uite, 700 de yards. Cât e aia? Nu știu. Dar îți zic eu că nu e foarte mult. Deci poți să ți și grăbești un pic, poți să și alergi un pic, că eu țin pasul cu tine, înțelegi? Hai, acum te rog. Mă duc și eu așa în zigzag, că am învățat de la țopii. O să fie și ceva ambush. Da, clar. Dar să putea să nu... Bă, nu mi-l omorâți, vă rog. Hai acum. Aproape că a murit. Ah, și-a revenit. Assassins from that cult you found. Let's get moving before someone else finds us out here. Și eu ce-ți spun? Dar uite-te că merg cu încetinitorul, mă și pe jos, mă duc mai repede ca tine, dar mișcă-te odată. Tu crezi că e ușor să merg așa de repede ca tine? Nu e ușor, e foarte greu. Nu, am făcut numai 200 de iarzi când tot vorbesc aici cu tine. Hai mă odată, mă. Hai odată, mă. Cu siguranță mai fi încă un ambush pe aici. Eu nu se poate altfel. Îți dau pantera mea să urci pe ea să vii mai uite. Nici așa nu vrei. O să stau în liniște. Hai mă odată, mă. Niciun escort mai enervant ca asta n-am văzut. Ești foarte enervant. Hold. I sense evil presence. Să nu mori. Mai bine că și hordacii ăștia să vezi că nu să știu organiza câtă părând vin. Dacă vineau toți odată, they're coming out of the woodwork today. Let's keep moving or we might find... Ce? More things that want me dead. Da, dacă te grăbi un pic, poate nu ne-ar mai prinde pe drum. E numai o idee, înțelegi? E numai o idee.
Acum tu faci ce vrei, se pare că. Dar poate că dacă te grăbi un pic, poate că n-ar apuca să vină. Și cu spatele mă duc mai repede ca tine. Și când fac backpedal. Hai că mai avem 200 iartă-mă, chiar așa de greu nu poate să fie. Sau poate, hai să atacăm asta. Hello! Ce cu tine? Ai luat questul? Yeah. Perfect timing! No, o luat de la mine. The four motherfuckers killed me earlier. Was AFK running, lol. Just a few steps more. Can't believe it let me grab mid-walk. These three again. Lahaida, complete. Well done. I should be fine on my own. Good job. Done. Bugged. Nu știu ce. Spits on you! What? Am vrut să spit on ăla. Probabil și mă scuipa pe mine. Should I mind? Ar trebui să mă supă? Sau nu? Sau e de bine? Sau e rău? Mă mai gândesc. Ce prostii mai am aici. Na bun, complete quest. Îmi trebuie asta? Nu prea. You have to choose. Stop! Oh, iară povestea vieții. Oh, damn it. Trebuie să aștept iară. No, știi ce? Dungeon sau Battleground? Te rog, nu mai hit, worries, ce treaba lor. Nu stau acum să citesc. No, gata, am făcut și questul ăsta. Și acum ne băgăm în PvP. Ai. Ia, carte după mine. Interesant. Nu am avut-o până acum scosă. Pet talents. Your pet attacks have 10% chance to increase its happiness by 10% and heal 5% of its total health. Does additional 3% damage with all attacks. Pet movement speed. Nu ne interesează. Astea două sunt foarte bune. Merem cu asta prima dată. Paladin buffs. Ia, iară este cineva cu chiurcă. He și lol. Was where? Hai să mergem în stânga. Nimeni nu se oprește, ci? Nu mă întreb. No. Hai că mă opresc eu. Să rămân? Nu rămân. Mergem mai departe. Uite aici. Opa. Țai de capul meu. Mergem să apărăm aici stegulețul. No! Na, bun. N-avem numai două baze. Nu-i bine. Zneam eu. Nu. Ai de capul meu. Ce tare rogul. Foarte țapăn. Dacă ai un pic de suport și are cineva grijă de tine, e foarte țapăn rogul. Adică dacă poți să stai în spatele lui fără probleme, la asta mă refer. Ai de capul meu cum vin ăștia. No, petulică. Se întreabă lumea de unde vine petulică. Nu știu că eu cam stau aici, că dacă ies, suntem destui cât să-i batem. Mi-a făcut petul. Suntem. Oh, no! Incredibil, mă, incredibil. No. Am ieșit din stealth la momentul potrivit, I guess. Da, e bună strategie să stresezi. Ce? Ori luat iară? Stai, fătucă! E cineva acolo. Ai, mor. Trebuie și mânc și să beau. Mânc, în principal. Ok. Hunter. Inspect. Ce robă ai pe tine, mă? Stamin. Du-te, bă, ce-s cu hainele astea pe tine? Deci e clar că tu te pricepi la Hunter. Nu știu cum să-ți explic. M-a văzut! Nu știu unde să mă caute. No. Fix la mine am văzut. Stop trying, we lose. Cause we have ceva team. Avem filtru aici pe chat. Cum stăm? Ai de capul meu. Greu. Rău. Don't resist and start new.
Dar de ce, în pana mea, nu? Intrăm în dungeon-urile astea ca să ce? Până la urmă. Dacă pierdem, hai să nu mai jucăm. Sau ieșim, sau... mai batem, mă, o leacă. Lumber mill. Da, uite că avem 3 baze. Deși ne cam bată ăștia, totuși avem 3 baze. Suntem 15 contra 15 și sunt pe locul careva pe aici. Destul de bine stau. Nu ideal, evident. S-ar putea și mai bine. Ne-au mai luat baza, ne-au luat 2. You're all monkeys. God damn it, dar ce ești tu, dragă? Because children are playing this for the first time. Da, nu înțeleg, care-i problema? Go all mid. Die, revive, repeat. While they have 4 bases. Termină-mă cu prostiile astea. Oh, tu l-ai, doamne. Am făcut 26? Am făcut. No. Tiurcă. Aud o tiurcă. They have 4 bases. Retards, stay middle. No. Se pare că lumea nu-l ascultă pe ăsta și mai vor să se lupte. Hai să mergem să ne mai luptăm. Că de-aia suntem aici. Nu mai e clar că pierdem. But, for the fun of it... Au! No! Nu că mă aruncă! No! No. Am o soaie. Mă arunc după... Mori! Nima că și-a pus shield-ul, fii atent! Mori odată! Nima că nu m-a scos din combat. No, anyway. Pe locul 6. No, gata. Leave battleground. Mă pot teleporta acăsucă. Și pot să învăț. Rapid fire. E bun. Ce mai putem învăța de aici din catalogul de temu? Serpent Sting. Este bun. Ce am primit? Gun. Nu e mai bun decât ce am eu. Hai mai intrăm într-un dungeon. Nu. Mă scuzați. Într-un battleground. Hei. Ce se întâmplă aici? Mulțumesc. Opa. Da, bun. Suntem bine, suntem bine. E la petulică. Uite că l-o și văzut. Au, nu pe mine! Au! Au! Bine, n-au, m-ați omorât. Stai mă, că ăștia fac ravagii aici la noi. No. Mai sunt și alții aici? Cred că nu. Fii atent câte schelete aici! Extraordinar. Ce face ăsta care nu știu ce face aici? Ar trebui să mă repar un pic, așa e. M-am reparat. Uite dacă tot sunt aici. Dar pot să iau de-astea. Mă scuzați. Nu bine. Că mi-am luat glonțe și nu mi le-am pus. Că, na, iar ne-a luat steagul. Am impresia că toată lumea a ieșit. Sau toată lumea e mort. No, alianță 10 hardă. Este cineva aici. Hai sus. No. Au fost bătălii crunchi aici la noi în bază. Au dus 2 steaguri. Și mai avem 3 minute. Clar pierdem. Și battleground-ul ăsta. No, dar tot trebuie să intrăm într-unul care să-l și câștigăm. Nu putem numai să pierdem. Așa non-stop. Sau putem 11, 12 la hordă. Hai să vedem ce am primit. Un sword. Let's win. Back cu 4 agility. Nu. Let's do it! Ce-o zis? Never elf. All right left. Elft. Ok. I flag. Ok. Hai că e un pic de organizare aici. Începe să-mi placă de această echipă. Păi eu zis never elfed. Do not split. Ăsta e 29. Truda lui. Are și ochelari de inginer pe mocă. Cine a luat ce? Că am auzit că a luat cineva ceva. Dar cine ce nu știu. Na bun. Hai să protejăm stegulețul. Heal, zice. Ce faci, stegulețul? Hai că o luat. Good job, Shami! Shami! Șamanul vreau să fie, dar Shami! Good job, Shami! Că l-o luat și-o fugi cu el. Good job, Shami! Go, Shami, go! Oh, tu cu bulele tale cu tot a murit. Good job, Shami! Că trebuie să mergem să luăm și steagul nostru. Pe lângă... Oh, nu! Nu! Cineva l-a luat. Fug înapoi. Totuși cineva a fost inspirat și a fost acolo să-l ia. Ups! Nu, lasă-mă acum.
Dispari, mă! A, moare. Nu moare încă. Nu știu ce căcăcel are. Bă, dacă rezistă. Nu știu eu ce fac în spatele lui. Hai de capul nostru. Cum rezistă la tata? Nu, a murit. E destul de strânsă bătălia aici. Cine o lua steagul? Ei. Că ăștia fug după steag. Kill the lame flagger. Lame flagger? Dacă nu a murit the lame flagger. Why you gay? A strigat la paladinul ăla. Nu-s normali așa. Why you gay? Oh, iară. Iară am pierdut. Goddamn flag. Goddamn flag. No, bine. Bătălia între steaguri aici. Cineva l-a scăpat, dar nu știu cine. Noi l-am scăpat iarăși. Deci nu înțeleg ce e aici. I-am dat să miști mai încet, măcar atâta. Why the fuck is everyone level 29? Why the fuck we are 20? Au și plecat careva. No. Uite că sunt și 23. No. No. Pe când mi-am dat și eu trinketul să văd ce îi. Echoes of Asia. No, mă trebuie să aștept 5 minute ca să văd ce se echoes și ăsta îl pierdem. No, nu am noroc astăzi să fac parte din echipa câștigătoare. Uai, ce mă rup. Wow. Ăștia stare supărați. Guys, always go all together for one goal. Don't be divided. Sunt prăștiesc pe toată harta. Don't be divided. Pă ăla duce și atacă-l pe tulicu. Na. Pus 2 steaguri. What can I say? I dual wield your mom legs. You can go together and kill the bastardo. Simpatici ăștia. La cât azi pe hartă duce, n-am omorât atâța. Clar m-am viu și mor. That's my life. I can't. Ce I can't, dragă? Are you like 15 years old? Dar nu înțeleg, no. Unele chestii chiar nu le înțeleg. Wow, you're so pro. Păi, nu pot să zic că și ăla nu știu ce pro, dar cred că o și ieșit. Or something. Let them win already. That's your attitude. No wonder you're loser. That's facts. Așa mă certați-vă că asta ne treabă. Sigur, nu e niciodată vina noastră pentru nimic. How so? You're all over the map. Păi și ce... Stai aici, mă, și ce faci? Păi all over the map, mă, eu ce să zic? You fly all around aimlessly. I focus your mom as a group. Shut the fuck up, little boy. Bă, dar ăsta mă enervează de mor. Și o să mânc. Da, păi nu știu ce fac. M-am băgat și eu aici cu ei. În baza lor. Na bun, am murit iară. Broken game full of gay paladins and one-shot shamans. Chiar așa de supărați suntem când pierdem. Sincer, și eu aș fi vrut să câștigăm măcar un PvP, dar nu știu cum să face că tot în echipa pierzătoare îs. Deci, no, leave battleground. A fost ok. No, hai nu mai băgăm unul. Ce battleground e ăsta? Trebuie să văd ce agility, stamina, shadow resistance. E mai bună asta, mulțumesc. Ok, no, acum, hai să vedem ce battleground e ăsta. What? Asta seamănă cu Arati, dar parcă nu e Arati. Da, e Arati. Arati. Arată foarte ciudat. E foarte fain că le-au făcut un pic mai diferite. Hai să luăm stegul. E un pic altă atmosferă, dar e aceeași hartă. Which is nice. Așa, aruncă-te. Na, bun. Stai, come back. Come back pe tulică. Na, bun, am rămas cu 2 baze. Au! Au! No! God damn you. Sper să rezistați, am câteva secunde până vin și eu. Nu, că iau ăștia... Bun, l-am luat înapoi. Bine-i? Tot 2 baze avem.
Îl dă heal în truda lui. Bun. Atât 2 baze avem. Indiferent ce se întâmplă pe aici. Este cineva aici, un rog, care așteaptă să plece lumea. Ha, ne-au luat iar farmul. Luca Brasi, ăsta iară e ăla. Da, farm. 5 guys, go stables, mine. You're coming all together, good luck. Ăsta te rog. Aaa, m-a văzut! Mi-a dat de mojulit. N-avem nicio șansă să-l iau. Tot am atât învârtit până am murit. Unde îs? Ăla de ce merge acolo? Mori! Iar ăsta. Paladinul vieții. N-a fost scris să câștigă astăzi niciun battleground. Da, măcar un măguleț mai omor. Așa. Am omorât un măguleț. I did it. Bă, altul. Da, bun. Mai sunt pe aici. Noobs, come. Dar cine crezi că vine după tine când vorbești așa? Da. Nu-i nimeni aici. I guess I'll be here. Pralmă. Ce nu pricepi? We don't win with 3. Nici măcar 3 nu o să avem în curând. Că n-am. Deci, go mines. Ioi. Deci, un pic mă irită persoanele astea pentru că nu fac nimic, nicăieri. Se așteaptă ca toată lumea să fie după curul lor și vorbesc aiurea. Deci mie mi se pare că ăștia sunt copiii de 15 ani care se cred mari eroi și îi fac pe aia la snubi. Nu, că n-avem cum. Pierdim clar. Da, ne-au luat toate bazele. Deci tot ce s-a putut lua, ni l-au luat. Hai să vedem ce am... Deci, nimic. Ăsta nu face nimic. Adică bine că l-am sumonat, că nu face nimic. Cam așa. Măcar mai omorâm pe aici lumea. Ce trudă. Ne batem până la urmă. Asta e și ideea la battleground-urile astea. Să ne batem. Opa? Na. Că nu sunt cea mai rea din grup. Na bine, păi cam atât a fost. Nu a fost să fie. Dar nu trebuie să fim supărați de aia. Na bun. Dar cine e? Ar fi bine să merem în Darnassus, că mi-am băgat multe chestii în bancă. Teldrassil direct. No, pe voi nu vă mai țin. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și astăzi. Vă mulțumesc pentru comentarii, like-uri și dacă n-ați dat subscribe, nu uitați să dați și un subscribe. Mulțumesc susținătorilor acestui canal. Mulțumesc că faceți aceste gameplay-uri posibile. Să aveți niște zile minunate și până data viitoare. Rămâneți cu mine. V-am pupat, pa, pa!